Vă prezint astăzi o teorie care vizează urmărirea interesului personal. Conform lui Adam Smith, indivizii sunt motivați în mod natural să-și maximizeze propriul avantaj economic. Această tendință nu este neapărat egoistă, ci reflectă o dorință naturală de a ne îmbunătăți propria stare de bine. Vorbesc mai mult despre teoria mâinii invizibile după o scurtă analiză a pieței. Vă salut! Pentru cei care nu mă cunosc, sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică și investiții. Fac acum o scurtă analiză valabilă pe 21/3/2024 înaintea deschiderii pieței de capital din SUA. Rata dobânzii de referință rămâne deocamdată neschimbată în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Pe harta din spatele meu se pot vedea ratele dobânzilor pe tot globul. Cu cât albastrul este mai închis, cu atât este mai mare rata dobânzii în acea zonă. Acum, în martie 2024, Cehia, Georgia, Ucraina și Argentina au început să scadă rata dobânzii de politică monetară, dar avem și exemple ca țări care au crescut rata dobânzii de referință, cum ar fi Japonia, Egipt, Singapore și Bulgaria. Sentimentul pieței este bullish în proporție de 54%. Poziționarea piețelor financiare raportate la media pe 200 de zile este deasupra mediei 68,5% și sub medie 31,5%. Așa arată calendarul economic până acum în această săptămână. Am văzut ieri că inflația în Anglia a scăzut semnificativ, chiar mai mult decât era estimat. Așa arată toate companiile listate pe piața din SUA. Sunt grupate pe sectoarele de activitate. Mărimea reprezintă capitalizarea companiei și culoarea reprezintă evoluția companiei în ultima zi. Indicele volatilității VIX la 9 zile a avut niște spike-uri, dar ieri a scăzut și nu anticipează evenimente negative pe următoarea săptămână. Indexul Fear and Greed este la 73, o valoare ce indică lăcomie în piețele din America. Concluzia analizei este că majoritatea companiilor se află în teritoriu pozitiv. Indexul Standard & Poor's 500, ca și indexul tehnologiei Nasdaq și indexul Dow Jones Industrial Average, cresc și au depășit maximile lor istorice. În schimb, indexul companiilor mici Russell 2000 mai are până la egala maximul anterior din 8 noiembrie 2021, dar ieri a crescut și el. Fed a crescut puțin masa monetară pe 12 martie, dar menține rata dobânzii la același nivel destul de ridicat, adică regimul rămâne quantitative tightening. Includ în analiză și graficul BET pentru a observa piața acțiunilor din România, care se află și ea la maxime istorice. Vă rog să-mi lăsați un comentariu. Ce dispozitiv folosiți pentru a urmări acest episod? Televizor, telefon sau tabletă? Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Teoria mâinii invizibile este o metaforă centrală în economia clasică, introdusă de Adam Smith în cartea sa din 1776, Avuția națiunilor. Conceptul ilustrează ideea că atunci când indivizii își urmăresc propriile interese economice într-o piață liberă, concurența îi va ghida ca și o mână invizibilă spre a produce rezultate benefice pentru societate în ansamblu. Într-o piață liberă, indivizii și firmele concurează între ei pentru a atrage clienți și a obține profituri. Această competiție îi forțează să ofere produse și servicii de calitate la prețuri competitive. Acțiunile individuale, ghidate de interesul personal și supuse concurenței, conduc la rezultate agreate benefice pentru societate. Deși indivizii nu intenționează să servească interesul public, concurența îi determină ca și o forță invizibilă să producă bunuri și servicii de care societatea are nevoie. Să vedem acum câteva exemple ale mâinii invizibile. Într-o piață liberă, prețurile sunt determinate de cerere și ofertă. Bunurile și serviciile cu o cerere mare vor avea prețuri mari, stimulând producția lor. Invers, bunurile cu o cerere mică vor avea prețuri mai mici, descurajând producția excesivă. Astfel, resursele sunt alocate în mod eficient către producția de bunuri și servicii dorite de societate. Concurența forțează firmele să inoveze și să ofere produse și servicii mai bune pentru a atrage clienți. Acest lucru duce la o creștere a productivității și a calității vieții.
Comerțul liber permite țărilor să se specializeze în producția bunurilor pe care le pot produce cel mai eficient, beneficiind toți participanții de pe piața globală. Din păcate, teoria ignoră imperfecțiunile pieței. Teoria mâinii invizibile presupune o piață perfectă, caracterizată de concurență perfectă și informație perfectă. În realitate, piețele sunt adesea imperfecte, cu monopoluri, externalități și asimetrie informațională. Acest lucru poate duce la rezultate suboptimale, cum ar fi inegalitatea economică și degradarea mediului. De asemenea, ignoră rolul guvernului. Teoria pune accent pe libertatea individuală și minimizarea intervenției guvernamentale. Criticii argumentează că guvernul are un rol important de jucat în corectarea imperfecțiunilor pieței, protejarea mediului și asigurarea distribuției echitabile a beneficiilor economice. Teoria mâinii invizibile este un concept fundamental în economia clasică, oferind o explicație a modului în care piețele libere pot conduce la prosperitate. Cu toate acestea, teoria nu este lipsită de critici, fiind important să se ia în considerare și imperfecțiunile pieței și rolul guvernului. Voi continua să postez 2 videouri pe săptămână pe care vă invit să le vedeți dacă doriți să performați în acest domeniu. Ca de obicei, mulțumesc frumos membrilor și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Este important pentru mine să ajung la 1000 de abonați. Apăsați butonul de like dacă acest video a fost educațional și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Dacă doriți, puteți să îmi lăsați adresa dumneavoastră de mail pentru a primi update-uri. Linkul este în descriere. Ne vedem în următorul episod. O zi plăcută!